Astăzi vom face din nou un vom face azi vom face încă un episod de 5 de play. Am mai avut timp, foarte nu mai am avut. Și mai întâi show pe telefon cât de cât și am făcut show într-un final. Avem prințesa și eu! Bună! Lava Horn. Ignorați-o. Bun. Așa, mi-a picat chiar azi. Înainte de a filma, am vrut să fac un match. Și mi-a picat Gigant Chest. Vă dați seama ce bucuros am fost. Poate pică și de aici legendarul. Și vă întrebați de ce n-am mai filmat mult. Așa, vedeți că am vocea și puțin schimbată. Da, și în pat. N-am avut timp. Trebuia să dau examene și multe. Da, și eu. Tu taci. Așa că n-am mai avut timp. 15 minute, în 15 minute trebuia să învăț 15 pagini. Așa că hai să facem un battle. Mi-am făcut un deck mai bun. E foarte bun. Foarte bun. Câștigă eu cu el. Cât de cât. Bun. Acum ea nu vrea să tacă. Asta înseamnă că mă voi duce în camera mea. Așa, mai bine. Deci, atacăm cu de pe aia nu pot, mi-a frică că eu scot să nu deci mi-a frică de pe aia. Eco! De ce pe care ce cum vedeți, ăsta e un mici foarte bun. Facem și noi o coroană pe mare. Am zis că câștig cât de cât. Mi-a pus și muzică pe vânda. Vecini. Așa. Dacă vă place, spuneți. Dacă nu, nu! Sper că m-am auzit până acum. Da. Muzică pe fundal. Muzică pe fundal. Așa. Mai dăm un battle. Sau deci puțin să nu știu. Mai dăm un battle pentru a câștiga. Să vedeți cum îi bat eu. Așa. Miu. Nu face asta. Băgăm și prințesă. Când mi-a picat prima mea legendară, care credeți că a fost? Spuneți în comentarii. Ea știe, dar ea trebuie să tacă din gură la un moment dat. La acest moment dat, adică da. Ferrari, fi tu! Așa, ați auzit. Prințesă. Credeți că mie mi-a picat lava acum? Nu, eu mai întâi am cei mai buni, după aia cei mai rău. Să înțelegeți asta. Eu mai întâi sunt mai bun, după aia mai rău. Așa se întâmplă la moi. Adică la mine, cu francez. What? Are Fire Spirits la 1? Nu cred. Fire Spirits la 1. Ce? Eu le am la 8. Da, mi-am luat Neonhor la 9. Taci! Mi-am luat Neonhor la 9. Haide, mai trimitem un balon pe partea asta. Nu mi-e frică deloc de uciul ăla. Mă enervează mult. Da, ce ăla mă frică. Mă enervează că pot să pun în combinații cu pe ca să mai multe. Sper că mi-ai dat două coranii. Bam!
Poate chiar și 3. Dar nu cred că apuc eu la 3. La 3 prea mult de mâncare. La 3 mai am de mâncat mult în mămălie. Măcar 2. Fie acolo. Asta îmi place mie la prințesa. Nimeni nu atinge pe prințesa. Pentru... Fail. Și. Bai, du-te! 20! Ce? Nu! Ce s-a întâmplat? Punem puțină pauză. Da! Nu știu. Eu, Maria și mama au venit acum din ăla. Așa. Nu știm. Bun, am revenit. Scuzați-mă pentru intervenire. Nu știu unde e mamaia ta. Așa. Mai avem baterii de un battle pentru 2 coroane sau 3. Să sperăm că 2 deschidem cram chestul și am plecat. Adică am închis, da. Că la 5% nu cred că mai stăm noi. Este, nenică. Asta e combinația mea marifică. Marifica mea combinație, dar nu Wiciu. Aia am balon de 4. Dar m-am maxat mult pe balon. Am 5. Bun. Deci trebuie să-l bag cât mai repede posibil. Deci... Îl vedem. Așa îl facem mai frumos la rău. 3% mă duc să-l pun la încărcat, dar încă mai filmăm. Vom mai filma până să termină meciul. Nu e tu. Așa, l-am pus la încărcat. Ok. Au rămas unul. I have a balloon. And bang. Oricum did. Este did el. He is did. Noroc de ăla. Da, puțin noroc. E atunci punem prințesa, nu va ridica până asta pentru un balon. Noi îl batem mai rău. Bang, l-am bătut cu 3 coroane, bun. V-am zis că de că e bun. 2 pierzi, 4 câștigați. Așa. Nu, ăsta a fost ultimul mici. 3 meciuri. Acum deschidem și crown chest-ul. Îl deschidem. 443 gold, 2 gemuri, elite. Și acum rarele 6 hogi. Convenabil. Ea merită să-l fac la 6. Nu cred. Nu. Eu acum vreau să-mi iau prințesa la 2. Să-mi pice Inferno. Să-mi pice Inferno. Dark Prince. Inferno vreau cel mai mult. Sau cum le cheamă? Graveyard, pentru că pun în combinație cu balonul și balonul și minion hordul. Și dacă îi mai băgăm și un freeze, vă dați seama ce se întâmplă acolo, nu? Da, și eu. Așa, avem 4-8 la deck, așa. Deja 1 din 10, bun, frumos. Rapid să facem clanul România. Hai să dăm și un draft 2v2 battle pentru așa de plecare. Nu știu dacă voi veți prinde asta sau cred că îl postez azi, tot e vacanță. Dar nu intră nimeni, frate! Toți se bat acolo. What?
Haideți, nene, vă rog eu, vă rog eu să intrați. Sunt bălbăit. Da, nu intru. Fiera la voi. Pot să-mi fac barbarul, nu, ia, merită. Am trebuit 4000. Am făcut și level 9, da. Avem mirror de 3. Gigant, skeleton de 3. Pe care nu mai folosesc. Avem 3 muscheteri de 6. E bun. Dacă tot nu intră nimeni, mai lungim puțin. Oare să mai lungim? Nu. Hai, la revedere, nu ezitați să apăsați butonul de like. A fost un episod de 10 minute sau 11, cred că îl vom face de... Hai să-l facem de 15. Așa, dar nu ezitați să apăsați butonul de like, comentarii, o întrebare. Care ați crezut că a fost prima mea legendară? Max Infinitul. Uite, în situația asta era bun. De așa ceva. Acum. Bang. Ia uitați cât damage dă. Boom. Boom. Nu vă duceți în bombă! Urâților. Du-ți infernul tău. Îmi place infernul, dar îl urăsc. Îmi place, dar și îl urăsc. Înțelegeți ce spun, nu? Odată m-a bătut un prieten, am dat friend de battle și a avut odată un inferno. Avea 2 inferno păstrat. No, apoi avea 2 inferno, mi-a dat mirror 4 și apoi mi-a dat și clonul 8 inferno, vă dați seama. Vă dați seama ce s-a întâmplat cu mine, nu? Sau vrea să fac un spam de trupii și o zis și-a pus elixir collector și 5 de ăștia, cum ai păstrat încă unul, așa avea 10 deja, da? Nu, 12. Mirror 24. 48 de ăștia mi-au pus mie atunci. Când începi ăsta overtime-ul și 60 seconds, elixiror 2, pun așa și am așa al doilea turn și el mor, nu? Marș. Not is good. Is not good. No, it is. Fail me, serios. Da, acum au pus niște muzică și habar n-am de ce. Așa că, la revedere, nu ezitați să apăsați butonul de like, care am mai zis-o, comentariu. Dacă nu scrieți acest comentariu, cei 10 abonați ai mei, da, abonați-vă! Așa, am 5 decuri. Abonați-vă, vă rog eu, dacă v-a plăcut. Apăsați clopoțelul să vedeți când mai... Așa. Așa, la revedere, sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare cu un episod de Clash of Clans sau Minecraft.